Vino! Arată-ți timpul acum! Ce-ți dorești a ști, regina mea? Oglindă, oglinjoară, spune-ne, cine e cea mai frumoasă din țară? Frumoasă ești, măria ta, dar stai, văd o tânără domniță, zdrențele nu pot ascunde gingășia. E mai frumoasă ca tine, Maria. Oglindă, oglinjoară, ce noutate proastă mi-ai adus! Și cu ce e mai frumoasă această domniță? Buzele ei sunt roșii ca sângele, părul este negru ca banosul, iar pielea îi este albă ca zăpada. Oglindă, oglinjoară, și cine e această domniță să o cunosc și eu? Chiar fiica ta, alba ca zăpada. Cum? Alba ca zăpada mai frumoasă decât mine? Nu poate fi una ca asta! Eu!